Hai, bă, Zedico, hai. Sus, trage sus. Mă, dar scoate aia. Haide, Nu pot. haide, trage. Păi nu pot să-i scot aia, că nu mai merge. Așa de bine. Hai. Ce, Doamne, dar ce s-a încurcat. Haide, Vlăduț, să vedem ce ai prins. Haide, Vlăduț, sus, sus, sus. Haide, dai. Hai, dai. Bă, dar nu vrea să vină. Ba da, tati, dai, mâlinează. L-ai prins, e mare, hai. Hai, dai, hai. Hai, dai, mâlinează, e prins practic. Caras, bravo, hai. Hai, mâlinează. Nu mai am mânac. Mâlinează-l. Nu mai am mânac. Ba da, este nac. Ai prins un caras, bravo, uite. Ia ce caras frumos ai prins, hai. Hai ieșit din nac. Vezi? L-a prins, văd, un caras. Hai, spune, cum ai prins carasul ăsta? Cu ce TTX l-ai prins? Cu TTX. De usturoi. La TTX cu usturoi, vedeți ce captură. Cât a carasul frumos, caras. Nu, și i-a dat și sângele. L-a prins Vlăduț foarte frumos. Bravo, Vlăduț. Zi, pentru fanii mei. Pentru fanii mei, ia uitați. Ce frumos caras am prins, zi. Să de la Carrefour. Mai bine luați de la mine, că e proaspăt. Și veniți pe balta aceasta.